Poate unii din voi au văzut, au auzit de pe internet, din alte surse, de la televiziune, de la radio, din ziare, un om care a luptat pe Nistru și a sacrificat sănătatea și acum a ajuns să primească de la stat 280 de lei și 9 lei de la Ministerul Apărării. Asta e tot cu ce s-a ales. Apartamentul lui este demolat. Unii din voi, poate din cauza patrioților Moldovei, n-au observat cortul din Piața Mare Internaționale. Cortul este instalat de 8 luni, omul stă acolo de 8 luni sub cerul liber, doar într-un cort. Este cam strigător la cer ceea ce se întâmplă în Basarabia. Cu puterea noastră, cu românitatea de pe ambele maluri ale Prutului, tinerii care ne-am adunat aici, vă rog foarte mult dacă am putea și cred că am putea să-l ajutăm fiecare cu cât putem ca să supraviețuiască. Fiindcă chiar acum am mers cu camera acolo, era mult stimatul Gimpu, a depus flori la piatra din piață. Domnul Pânzaru l-a rugat doar un lucru, să-l ajute. A spus că nu stă în puterile lui, ce pot eu să fac. Dacă un demnitar de stat nu poate face mai mult, atunci noi tinerii o să facem mai mult. Din puținul pe care îl avem, fiecare cât poate. Asta a fost o dorință de-a mea și o cerere și cu cât putem să-l ajutăm, ca să lăsăm o urmă în spatele nostru. Asta e extraordinară, serios. Și-mi place că așa e preferata mea. Da, ce am văzut. E foarte frumos. Vă mulțumesc, fraților români. Să mergi la muzică. Să mergi la muzică. Bravo! Să mergi la muzică în continuare. După aia îmi pare rău. La dăbitoare să vă aud măluiești. Mai de nu-ți fac. Dar cine să-ți dea voie să fac? Are apărătoare. Imposibil așa ceva. Hai să facem, da? Bine.